Dacă el se dă că era corect și un om cinstit, când a venit și mi-a adus cardul, putea să spună, da fratele meu, nu mai am treabă cu tine, eu te fac aplicația pe telefonul tău, descurcă-te tu de aici încolo, este problema ta. Dar el m-a blocat și pe Facebook, el m-a blocat și pe Messenger, el m-a blocat și pe TikTok și pe YouTube, o distribuit ce-o vrut el, o scos tricăurile, a făcut tricăurile cum a vrut el cu femeia lui împreună ca să scoată banii, îmi spunea mie că costă 12 milioane tricourile care le-au făcut. Dragi prieteni, să nu credeți pe omul ăsta. Eu i-am spus, datorită mea ai ajuns să te cunoască o țară întreagă. Ți-ai bătut joc, ai bârfit și maniliștii, care maniliștii nu știe. L-ai bârfit și pe Jador, l-ai bârfit și pe Țanca, l-ai bârfit și pe Costel, care au fost cu noi împreună și ai spus că au luat toți banii. Recunoaște, fratele meu, că n-ai fost mulțumit nici cu băieții de la Bacău. Băgați de seamă, dragi prieteni, că el vrea să se scoată.